A treia reuniune a Platformei de Sprijin pentru Moldova a avut loc astăzi la Paris. La eveniment au participat lideri din peste 40 de țări. Delegația moldovenească a fost condusă de președintele Maia Sandu și de viceprim-ministrul Nicu Popescu. Pe ordinea de zi s-au aflat 6 subiecte principale, printre care acordarea de asistență financiară țării noastre în contextul agravării crizei energetice cauzată de războiul din Ucraina. Președintele francez Emmanuel Macron a găzduit forumul Platformei de Sprijin pentru Moldova, coprezidat de Franța, Germania și România, pe lângă delegațiile statelor membre ale Uniunii Europene, ale G7, ale Asociației Europene a Liberului Schimb. La reuniune au participat și reprezentanți ai mai multor organizații internaționale, financiare și instituții ale ONU. Înaintea conferinței, ministrul Afacerilor Externe și Integrării Europene, Nicu Popescu, a declarat că Republica Moldova are prieteni buni care o vor ajuta să depășească criza energetică și costurile dramatice ale războiului pentru economie și sectorul energetic. Mulțumesc mult Franței, României și Germaniei, copreședinței platformei, care alături de prietenii noștri din G7, UE și organizațiile internaționale transmit un semnal clar privind consolidarea acestui nou format ca instrument pentru coagularea sprijinului internațional necesar țării noastre. Moldova are prieteni buni. Împreună vom izbuti să depășim costurile dramatice ale războiului asupra economiei și sectorului energetic. Împreună vom conduce Moldova spre Uniunea Europeană. După reuniune, în cadrul unei conferințe de presă cu miniștrii de externe ai Republicii Moldova, României și Germaniei, ministrul francez pentru Europa și afaceri externe, Catherine Colonna, a declarat că economiile tuturor țărilor din regiune resimt efectele războiului din Ucraina. Ea a spus că aproximativ 80 de milioane de euro vor fi alocate Moldovei pentru dezvoltarea infrastructurii energetice. La rândul său, ministrul german de externe, Annalena Baerbock, a declarat că țara noastră va primi un ajutor suplimentar de 32,3 milioane de euro din partea Germaniei pentru a face față consecințelor războiului din Ucraina. Ministrul român de externe, Bogdan Aurescu, a reiterat că Moldova are nevoie de fonduri nerambursabile, nu de împrumuturi. And Moldova has stayed the course. It continued to show solidarity and help Ukraine. It continued its reform process, which is important for its European integration. That's why we need to continue to support the Republic of Moldova, both on the short term, but also on the medium and the long term, as long as it is necessary. Șeful diplomației moldovenești, Nicu Popescu, a mulțumit partenerilor externi pentru sprijinul acordat. Ca răspuns la întrebările jurnaliștilor despre suma totală a asistenței, oficialul a spus că aceasta va fi anunțată mai târziu, după ce vor fi rezumate toate rezultatele negocierilor. Cu toate acestea, el a subliniat că nu este vorba doar de asistență în sectorul energetic, ci și în alte sectoare. Anterior, portalul românesc hotnews.ro a relatat, citând Reuters, că la conferințele donatorilor de la Berlin și București, de la începutul acestui an, Moldovei i s-a promis un ajutor în valoare totală de aproximativ 1,3 miliarde de euro. Ajutorul este destinat susținerei bugetare, furnizării energie electrice, precum și acoperirii costurilor de găzduire a miilor de refugiați ucraineni. În ajunul reuniunii platformei de la Paris, președintele moldovean Maia Sandu a declarat pentru politica.eu că în ultimul an autoritățile din Moldova au construit instituții mai puternice, au luptat împotriva corupției și au sprijinit o redresare post-pandemică. Ca urmare, economia țării a crescut cu 14% în 2021, urcând pe locul 49 în clasamentul făcut de Reporteri Fără Frontiere, privind libertatea presei, iar ratingul Moldovei, privind acțiunile împotriva spălării banilor, a fost îmbunătățit de Consiliul Europei. Președintele Maia Sandu a subliniat că în această iarnă, moldovenii vor cheltui până la 65% din venitul lor pe facturile la energie. Ca recunoașterea implementării de către noi a reformelor dificile într-un context geopolitic provocator, UE a acordat Republicii Moldova statutul de candidat la aderarea în luna iunie, dar în loc să se bucure de beneficiile unei integrări europene mai profunde, moldovenii se luptă acum să facă față unei crize energetice acute, unei crize economice severe și amenințărilor masive de securitate. Din delegația moldovenească au mai făcut parte vicepremierul Andrei Spânu, ministrul de interne
Ana Revenco, ministrul Justiției Sergiu Litvinenko, ministrul Finanțelor Dumitru Budianski, ministrul Muncii și Protecției Sociale Marcel Spatari, secretarul general al Guvernului Dumitru Udrea, dar și alți oficiali. Amintim că vizita Maiei Sandu la Paris a fost precedată de participarea la summitul Francofoniei, desfășurat zilele trecute în Tunisia. La summit a luat parte și președintele Franței, iar de acolo Maia Sandu ar fi acceptat propunerea lui Emmanuel Macron de a călători până la Paris în același avion. Fotografiile comune au fost publicate de Nicu Popescu.